Bună ziua, dragi telespectatori! Ne aflăm într-un magazin de antichități din Craiova. Trebuie să recunosc că este absolut superb. Este o minunăție de magazin în care poți găsi tot ce îți dorește sufletelul, ca să zic așa. Iar doamna Emilia Neagoe este invitata mea, căreia îi spun bună ziua, bine ați venit și vă mulțumesc frumos că ne-ați primit, că ne găzduiți în acest absolut frumos magazin. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor care ne urmăresc. Îmi pare bine că ați ales să intrați în magazinul nostru pentru că este o oază de produse unicat față de produsele de serie care se găsesc prin celelalte magazine. În acest magazin găsiți produse unicat, produse cu o istorie, produse care provin din casele unor oameni care au avut o situație materială deosebit de bună, de aceea și le-au putut comanda, lucrate în lemn prețios, cu broderii, cu multe lucruri care acum nu se mai fac, sunt produse unicat, după cum am spus. Doamna Neagoe, aș vrea să vorbim astăzi în această emisiune despre mobilă, pentru că mobila de aici este absolut superbă. Dar aș vrea să ne spuneți cam ce aveți prin magazin și să le și arătăm telespectatorilor, pentru că pe mine m-a uimit de fiecare dată când am venit aici și am văzut, măcar să vii să-ți clătești ochii și tot e ceva, pentru că mă uiți de tot și de toate. Sunt obiecte foarte frumoase și aș vrea să începem cu mobila. De exemplu, avem aici în fața noastră. Da, la un moment dat s-ar părea că piesele nu se potrivesc unele cu altele, pentru că nu fac parte din aceeași gamă de produs. În schimb, ele respectă un anumit, să-i spun așa, fir roșu, pentru că sunt făcute de către ebeniștii italieni, de către ebeniștii francezi și această măiestrie a ebeniștilor se reflectă în operele care le-au scos. Deci mobilierul care este aici, aș vrea să vă prezint întâi un set de canapea cu fotolii, lucrat într-un lemn de trandafir, într-un stil baroc, cu o tapiserie păstrată în condiții deosebit de bune din pluș. Aș vrea să vă mai prezint scaune de din diverse stiluri, stil Henry, stil Queen Anne. Sunt scaune care se potrivesc la orice fel de interior și la mese clasice, asta înțelegând prin să nu fie din lemn lăcuit. Deci lemn masiv, puteți să potriviți orice scaun sau la un birou sau într-un colț cu un lampadar cu o măsuță. În dreapta mea se află o piesă foarte frumoasă din lemn, acoperită cu vernis. Lemnul este aurit pe alocuri. Și pictat pe cele 3 uși inferioare. În partea superioară are vitrinele formate din 3 părți, cum am spus, și la partea de jos, și aceste geamuri de la vitrine sunt fixate cu un șnur de mătase pe interior. La ce se pretează, să spunem așa, o astfel de vitrină? În ce casă? Astfel de piese merg în casele cu mobilier clasic și nu neapărat. Să știți că și în cele cu mobilier modern, da, casele tinerilor, își găsește locul într-un colț și își pune în valoare toată partea respectivă în care este așezat. Deci sunt accente de opulență, într-un decor minimalist sau într-un decor clasic își găsesc foarte bine poziția. Haideți să ne continuăm periplul în magazinul dumneavoastră și avem noi în spate un mobilier foarte frumos, tot din lemn masiv, și aș vrea să ne spuneți despre ce este vorba. Este vorba de, cum îi spunem noi, o servantă lucrată din lemn cu aplicații de sculpturi, deci lemn cu sculptat, iar în interiorul casetelor are un furnir de lemn de rădăcină de
măslin. Iar vitrina din spatele meu? Iar vitrina din spatele dumneavoastră este un produs achiziționat, bănuiesc de factură mai recentă, pentru că sculptura este aplicată, nu este sculptură masivă pe ea, iar vitrinele au un model auriu foarte frumos desenat pe vitrine, care amintește de, zic eu, desenele din Pompei. Și pentru că aici este un magazin în care trecerea timpului își pune amprenta, aveți aici două obiecte foarte frumoase, care au legătură cu timpul. Și aș vrea să ne spuneți despre ce este vorba. Da, se pare că timpul a stat în loc, dar încă îl măsurăm cu un pendul de podea, care merge foarte bine, și un pendul de perete. Pendulul de podea este de factură mai nouă, în schimb pendulul de perete este foarte vechi și foarte, foarte frumos lucrat. Mai avem aici o comodă și aici, iar la fel, tot o comodă. Da. Se puneau în dormitoare, este cea neagră de aici, este o comodă de dormitor care inițial avea două noptiere și o oglindă deasupra, dar piesele acelea s-au vândut și a rămas numai aceasta. Este acoperită cu un cristal negru și este furnir lăcuit. În partea din dreapta mea este o comodă cu sertare, un mobilier curb și cu intarsie dintr-un alt fel de lemn decât cel care este alcătuit comoda. Se văd intarsiile foarte bine. Și pentru că întotdeauna un om trebuie să se mai și odihnească, aveți aici un pat din lemn masiv și aș vrea să-mi spuneți despre ce este vorba. Da, este vorba de un pat matrimonial care este făcut din lemn aurit în stilul baroc și cu pluș verde. Acest pat se poate monta, avem toate părțile componente și partea din față, ceea ce vedeți dumneavoastră este tăblia patului și vreau să menționez că este singurul pat care am avut mai multe, deci care îl avem acum are și somieră, deci inclusiv somiera, deci nu mai trebuie pusă decât salteaua. Celelalte n-au avut somieră, au avut numai părțile laterale, partea din spate și partea din față, dar le-am vândut cu foarte mare plăcere, vin clienții și spun că au dormitoare cu piese excepționale. Sunt convinsă de asta și sunt convinsă și de faptul că fiecare obiect de aici, din magazin, are o poveste a lui, o istorie a lui. De unde le aduceți? Sursele sunt variate, fie din Italia, fie din Belgia, fie din Olanda. Am avut, că veni vorba de povestea obiectelor, am avut chiar o mobilă Sisi, foarte frumoasă, un mobilier complet de sufragerie, cu cristalieră, cu scaune, cu masă și cu partea de bufet. Acest mobilier provenea din casa unui arhitect din Milano, care ne-a spus că a primit-o cadou la nuntă în anii 50-40, când s-a căsătorit, de la socrii lui, care și dânsii la rândul lor o primiseră de la părinți. Ceea ce vreau să subliniez cu exemplul acesta este că acest mobilier nu se ia numai pentru plăcerea din timpul vieții, ci se poate lăsa și ca moștenire. Ca moștenire, piesele sunt de valoare, sunt făcute în lemn masiv, în esențe rare de lemn și lucrate într-un stil, cum v-am mai spus, unicat, sunt unicate și într-un stil care acum nu se mai fac. Piesele de serie nu se ridică niciodată la valoarea acestor piese. Deci putem lăsa moștenire la copii, după ce se căsătoresc, piese. Și pentru că întotdeauna trebuie să ne mai și odihnim, poate să și citim o carte, merge să luăm loc pe niște fotolii absolut superbe și aș vrea să-mi spuneți despre ce este vorba.
Deci, fără să vreau, am amenajat un mic colțișor, cum puteți să vi-l amenajați și dumneavoastră în orice încăpere, chiar și într-un apartament. Sunt 2 fotolii lucrate în stil Henry, cu tetiere, ceea ce nu se mai lucrează, cum v-am spus încă o dată, în anii noștri. Măsuța este la fel o piesă separată, dar care merge foarte bine cu aceste fotolii, iar în stânga mea este un lampadar care, dacă vrem să citim, putem să-l aprindem și să citim la lumina acestui lampadar, fără să deranjăm persoanele care fac alte activități în încăpere, pentru că lumina lampadarului ne bate direct pe carte. Exact, cum spuneați dumneavoastră, acest mobilier merge și într-un apartament chiar și micuț, pentru că este foarte bine, să spunem așa, organizat ca un colț pentru lectură și pentru odihnă. Poți să-și privești la televizor. Eventual și să bem o cafeluță împreună. Corect. Ne aflăm într-o încăpere unde sunt mai multe obiecte de antichitate care sunt absolut superbe. Și aș vrea să ne povestiți câte ceva despre fiecare în parte. În primul rând, o piesă foarte frumoasă și veche, mult mai veche decât celelalte piese din această încăpere, este un bufet florentin. Este lucrat în lemn masiv de stejar și se remarcă la sertare. Îmbinarea nu este făcută prin cuișoare, ci o lucrătură specială numită în coadă de rândunică. Această lucrătură nu se mai face de la începutul secolului, pentru că trebuie o anumită măestrie ca să o realizezi, ca lemnul să se îmbine perfect. Observăm că este funia florentină, că de aceea i-am spus bufet florentin, care se regăsește în stilul italian pe la mai toate mobilele care sunt stilul vechi italian clasic. Mai avem în spatele nostru și un birou. Dacă vrem să scriem sau să lucrăm ceva, putem să ne așezăm la un asemenea birou. Sigur, mai ales că are și 3 scaune, deci pentru noi și persoanele din fața noastră cu care stăm să discutăm sau probabil vrem să avem așa un dialog plăcut și intim, totuși, da. Biroul este foarte frumos, este dintr-un lemn lăcuit și dacă observați, scaunele nu sunt din aceeași nu au aceeași lucrătură ca și biroul, dar merg foarte bine. Încă o dată vă spun că, cu toate că au stiluri diferite, piesele se pot îmbina între ele foarte bine și de aceea și noi am făcut îmbinările acestea ca să vă demonstrăm că aceste piese merg foarte bine împreună, cu toate că sunt în stiluri diferite și probabil și din timpuri diferite, adică unele sunt foarte vechi, altele sunt vechi, mai puțin decât ele. Mai avem și o sufragerie, pentru că, normal, în orice casă există și o sufragerie. Da, bine ați spus casă, pentru că această bibliotecă, dacă vreți, nu se pretează pentru încăperile de bloc, care sunt foarte joase, indiferent că ele sunt generoase. Este o bibliotecă făcută în lemn masiv, cu sculpturi, iar vitrinele ei sunt în cristal. Cristalul este prins în casete de bronz, deci este un stil mai vechi. Ceea ce o recomandă este unicitatea și măestria cu care este lucrat. Și pentru că întotdeauna într-o casă există și nou, avem aici un mobilier foarte tineresc, foarte plăcut și vioi, pot să spun. Da, îmi pare bine că v-a plăcut acest mobilier, care este făcut în stilul shabby chic, stilul anilor 50-60. Este mobilier făcut din lemn, antichizat, vedeți că el are urme de patina timpului, cu toate că este nou, iar florile de pe el sunt pictate manual. Este realizat în Grecia, făcut de designerii de acolo și se pretează foarte bine în camerele domnișoarelor romantice și nu numai, și a doamnelor.
fiecare casă, normal, este să avem și lumină. Și aici avem niște lampadare foarte frumoase. Unul mai frumos decât altul. Trebuie să recunosc că nici nu știi pe care să-l alegi. Și aș vrea să-mi povestiți câte ceva despre ele. Deci ați spus foarte bine că nu știi pe care să-l alegi, pentru că, cum am mai spus mai înainte, sunt piese unicat. Clienții rămân foarte dezamăgiți că vor 2, 3 la fel. Astea nu sunt produse care sunt făcute să fie de serie, cum v-am spus. Fiecare are un alt stil, o altă formă, dar ceea ce vă pot spune despre toate este că sunt lucrate în bronz turnat, foarte bine finisat, și au sticlă de Murano, deci abajururile de la ele sunt din sticlă de Murano. De asemenea, observați la unele dintre ele ceramică pictată manual, deci toată ceramica este pictată manual. Altele sunt zoomorfe cu diverse forme de animale, dragoni, pești, delfini. Am un candelabru în magazin care are o istorie foarte interesantă, provine din provincia Capodimonte din Italia, are o ceramică lucrată în stil Capodimonte cu trandafiraș, care, vedeți, se poate pune și într-un interior, cum v-am prezentat pe cel shabby chic. Deci ele și-au loc în oricare casă, indiferent cum este mobila, candelabrul este piesa de rezistență. Am clienți care au cumpărat candelabre de la mine și le-a eclipsat mobila care este lucrată superb și care i-a costat foarte mulți bani. Dar aveți și niște aplice de perete, tot la fel, foarte vechi. Sigur că da, și aplicele sunt foarte vechi și iar spre dezamăgirea clienților nu le putem oferi 3, 4, 5 bucăți câte doresc dânsii. Aplicele tot așa sunt lucrate în bronz, unele sunt alămite, altele sunt aurite, cu abajururi tot din sticlă de Murano. Orice doamnă, dar de ce nu și domnii, în momentul când pleacă de acasă sau când sunt acasă, de ce nu, se aranjează în oglindă și aveți aici și câteva oglinzi. Sigur, oglinzile sunt foarte importante și cu cât sunt mai frumoase, cu atât le crește valoarea. Am în magazin o oglindă care este sculptată în stil baroc, în lemn de trandafir, iar suprafața oglinzii, cea din spate mă refer, este pe argint, ceea ce acum nu se mai lucrează. Aceasta se vede și prin zgârieturile fine care au apărut de culoare neagră, care indică faptul că ea a fost făcută cu argint pe spate. Celelalte oglinzi sunt în lemn sculptat sau în lemn aurit și în cristal.
spuneam noi ceva mai devreme că fiecare om vrea să stea liniștit acasă, să citească o carte și atunci când mai citim o carte, e frumos să avem și un lampadar. Aveți aici câteva lampadare foarte frumoase. Lampadarele sunt, cum a spus, foarte frumoase și au diverse particularități. Unele sunt cu picior de lemn, din lemn de fag, care este sub formă de spirală, care amintește de funia florentină, cum v-am spus, deci este clasic italian. Altele au picior din bronz sau din bronz îmbinat cu onix. Fiecare este frumos în felul lui. Abajururile sunt din pânză, o pânză foarte bună și mătăsoasă, așa nu pot spune că e chiar din mătase. Iar bordurile sunt lucrate foarte frumos cu dantelă lucrată în fir de mătase. Pentru că suntem pe finalul emisiunii, aș vrea să vă întreb ce preferă oamenii să vină să cumpere. Obiecte mici sau mobilă mare, masivă? Să știți că clienții sunt foarte interesați de obiecte mici care pot să și le pună, cum v-am spus, printre mobilierul actual din casa lor. Sunt clienți fideli, sunt clienți care vin prima dată, cumpără câte un mic, un fotoliu, o măsuță și ajung la oglinzi, lampadare și am clienți care și-au mutat mobila clasică în mansardă și în living și-au luat sofa și două fotolii. Alți clienți preferă, mai rar într-adevăr, să fie mobilierul legat, adică să fie întreg, bibliotecă cu birou sau un mobilier de sufragerie, cum a fost cel despre care v-am povestit mai devreme. Să știți că sunt fel și fel de... Am clienți care vin și fac cadouri pe antichități, într-adevăr, obiecte mai micuțe, obiecte de uz gospodăresc sau pahare sau ceșcuțe de cafea. Dar spuneți-mi, ei vă cer părerea pentru că automat vie îți place ceea ce vezi, dar poate că nu te pricepi atât de bine încât să pui în valoare obiectul respectiv în casa ta. Vă cer ei părerea despre cum ar trebui îmbinate, unde ar trebui puse, la ce se folosesc, că poate să zică, uite, biroul ăsta eu nu vreau să-l pun ca birou, să-l pun ca o măsuță în sufragerie. Și ei vă cer această părere? Nu numai că îmi cer părerea, și vreau să vă spun că, spre deosebire de celelalte magazine, aici clientul vine de 2 sau de 3 ori înainte de a-și achiziționa un obiect și vizitele dânșilor în magazin se lungesc la jumătate de oră, unde stăm, discutăm, vedem cum am pune obiectul, unde, și am clienți care chiar aduc pe telefon interiorul camerei să vedem împreună cam unde și le pun, cu ce merg, iar alți clienți care și-au făurit în jurul obiectului cumpărat și-au pus câteva accente și-au făcut un holișor, un dormitor. Deci chiar se discută. Este un magazin în care se vine de 2-3 ori și se stă mult. Se stă mult de vorbă. Sunt convinsă, și noi am stat mult de vorbă, dar să știți că am stat cu folos pentru că mi-a plăcut discuția cu dumneavoastră. Eu vă mulțumesc frumos și data viitoare vorbim și despre obiectele mici de decor care pun în valoare mobila cea veche. Absolut că pe această mobilă cumpărată de aici nu merge orice lucru și eu vă mulțumesc din suflet că ați venit și chiar invit pe toți doritorii să vină să viziteze acest magazin.